Hai afară la zăpadă! Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou vlog pe Câmpa de Soarele. Astăzi încercăm din nou să mergem la lacurile Coruldi. Da, refacem traseul. Vremea se anunță foarte bună astăzi, mai mult soare și ceva așa, șanse de nord după masă. N-ar trebui să plouă deloc. Așa că prima parte din traseu poate nu să vă mai arătăm așa în detaliu, pentru că ați văzut în vlogul anterior. Dacă nu l-ați văzut, îl lăsăm în descriere. Și o să insistăm mai mult pe partea de după ce trecem de pădure și unde avem priveliște spre creastă și în zona lacurilor. Chiar dacă urcăm pe același traseu pe care am urcat și data trecută, peisajul e diferit. La doar câteva zile. Se vede mult mai spectaculos în depărtare. Traseul ăsta e scurt. Cât are? 7 km? Nu, până la lacuri am 10 de jos. Oricum nu e lung, dar e abrupt. Urci de la 1500 de metri, cât sunt la Mestea, și ajungi până la 2700. Un pic. Da. Am scăpat de urcarea aia. Urmează următoarea, ca să zic așa. Da, dar pe aici e mai fain. Da. Aia prin pădure nu-mi place. Uite ce fain se vede. Da, e și alt peisaj, chiar dacă e același peisaj de diferit. Îmi place că sunt așa un pic nori. Da, da. Mai spectaculos așa cum e. Suntem la Crucea Mestiei. E acolo undeva și crucea și aici e locul de popas la care plănuiam să stăm, dar e aglomerat. Așa că e vreme bună. Da. Oricum, Și oricum ajung cu mașina. mașinile înaintea noastră. Hai că te coboară dacă vrei, mai bine alții că... Mai țin minte că acolo am stat de ploaie data trecută. Da. Exact acolo, undeva. Și încă sunt nori, dar o să se ridice. Asta nori de peisaj numai. Nori de peisaj, sunt de aia fotogenice. Mhm. Da, dar vreau să se mai ridice un pic să văd creasta. După masă cred că o să fie și mai mulți nori. Da, bă, am un țânțar mare, uite la uriaș, uite. Deci, lacurile astea, Coruldi, da. Nu sunt ceva wow, adică ele sunt acolo 3 băltuțe, nu foarte adânci, dar e foarte fain cum se reflectă crestele în apă, aia vreau să văd. Aici am stat data trecută când era potopul. Acolo asta mai mult. Da, am stat și acolo. Deci după ce aici se umpluse de apă pentru că aducea vântul apa înăuntru, ne-am mutat în partea cealaltă. Am avut de unde să alegem. Dacă n-ați văzut, Dacă n-ați văzut, uitați-vă! Se vede așa fain tot! iată-ne din nou la locul unde am ajuns data trecută când s-a pus ploaia. Și de unde ne-am întors? De unde ne-am întors, da. Acolo e indicatorul. Și aici ne gândeam dacă să ne întoarcem sau nu și până la urmă am votat să ne întoarcem. A fost bine că ne-a prins ploaia doar la stâna aia unde vă arătam înainte.
Aici mai vine o porțiune mai de urcuș, după care pe hartă pare că se coboară, da? Să vedem cum e traseul. Să se ducă norul ăsta să văd și eu urba. A, să vedem că norii se ridică acum de pe voi și s-ar putea să nu se vadă chiar așa clar. Și acolo undeva în depărtare e Guli Pass, adică trecătoarea Guli, care merge spre un alt sat. Până la lac mai fi jumătate de oră, zic ei. Da, 2 ore jumate până la Guli Pass. Și Corul de... 35 de minute, zic ei, dar face mai puțin, cred că. Și uite, acolo sunt de la 2400 de metri. Wow, deja! Asta e fain, că îți spun coordonatele și Da, de mare ajutor. Dacă altitudinea în fiecare ai GPS. Uite că vine și cu motorul. stâlp cu motorul. Păi mai sunt care se plimbă din sat în sat, ori cu motor, ori cu bicicleta. Și au bagajele după ei. E fain să faci și asta. Uite ce creste se văd în față. Ce creste se văd. Astea nu le-am văzut până acum. Ce-i greu? Păi se simte că am băgat ceva zilele astea. Da, și-am bucat acum foarte abrupt. N-am luat-o pe ocolite. Dar de acolo de sus o trebuie să vedem lacurile. Ce faină e. Da, super peste tot. Oriunde te uiți. Wow, ce priveliște! Minunat! Deci urcăm panta asta de jos. Și uite cât mai e acolo. Bine, hai să mergem că mai avem 900 de metri, zice aplicația. Uai, cum se vede încolo tot. Superb! Spre Ușguli, în sus. Deci, noi am mai mers pe munte, dar traseul ăsta nu e simplu. Nu nici foarte, adică dacă mergi încet, doar că acolo scrie că 4 ore jumate, da. Ne-a făcut, cât e acum ceasul? 12. Deci ne-a făcut cam 4 ore, că să zicem că am plecat la 8 am început să urcăm. Da, da. 8 fără ceva. Deci am făcut 4 ore, în momentul în care am mers destul de Da, alert și ne-am condiție oprit. bună. Ne-am oprit de vreo 2-3 ori să stăm mai mult. Bine, el apare ca moderat slash difficult. Păi da, că e în funcție de forma fizică, să zic. Da, Uite că la mașina e acolo sus. Uite acolo e crucea lui Nino. da. Și aici oamenii își fac poze la zăpadă, că probabil nu au văzut de mult sau deloc. Da, poate să fie că nu am deloc. Păi da. Aici e prima răcoare deja. Că sunt de la vreo 2700, cred că. Sau chiar 800. Nu. Mă amuză. Da. Cu sacoșa. Nu, aș ajuns până aici. Bine, cu mașina, cred, nu? Logic. Ce întrebare ai? Păi nu, am văzut cu bețile. Uite crucea lui Nino. Păi poate au bețe, iau bețe și în oraș. Foarte mulți, da, serios, foarte mulți asiatici și în Europa de Vest se folosesc bețele în oraș. Am trecut de lacuri, fără să ne dăm seama de unul dintre ele. Dar ne-am depășit altitudinea. Cât e acum aici? Da, uite un lac acolo. Astea sunt lacurile, vezi? Suntem la 737. Perfect. No, astea sunt lacurile. Se poate ajunge cu mașina până acolo, vezi? La baza lor. De tot îmi place. Da, pe asta se formează numai întâlpirea zăpezii și atât. Că nu sunt aici pâraie.
ajungi acum la granița cu Rusia, Da. în față. Dacă era să intre imperfect, fără nor așa pe creastă, se vedeau foarte fain munții toți. Am ajuns la lacuri de sunt acoperite, după cum ați văzut, și ne-am pus aici, am stat și am mâncat ceva. Și o să încercăm să urcăm un pic mai sus, e un punct de belvedere. Dar nu foarte mult, adică urcăm aici un pic. Sus. Mai sus e zăpadă destul de mare, cred că. Păi e zăpadă și aici, oricum. Da. Da, oamenii sunt dezamăgiți. Da, eu nu s-aș dezamăgit, că... Păi nu, dar te aștept să vezi. Dar nu acum. A început de fapt. Da, nu. Sincer nu m-am gândit, adică am crezut că o să fie zăpadă, dar pe crestele aia de 5.000, pe aici mă gândeam că nu chiar. Adică știam că sunt petice așa. Da. Asta și în Carpați, tot așa, dacă mergi acum, multe lacuri au zăpadă pe ele, probabil. Da. Chiar dacă nu e la peste 2700 cum e aici. Deci astea sunt cele 3 lacuri. Unul acolo, unul aici și unul acolo undeva. Nu știu dacă arăt bine pentru că îmi bate soarele în cameră și nu văd. Se vede și cum se duce zăpada. Vezi cum e orientat exact înspre Da. locul de curge. Și aici e multă zăpadă pe... Destul de mare, uite cât are, vezi? Am jumătate de metru, cred că mai mult. Și am ajuns la aproape 2850 de metri, deci am depășit și... Mergem până la 3000? Nu știu care sens, că practic, doar asta care există, că depășit 3000, da? Nu vezi nimic diferit. Ce fain se vede! Opa! Hai afară la zăpadă! Vrea să nu-ți intră în papuci, că e zăpadă, dar și rece. Normal că e rece. Zăpadă rece. Ai văzut zăpadă caldă? Da. Opa, așa. Bun, hai că prima parte am făcut-o. Hai, putem merge așa. Hai, perfect. Perfecțiune. Nu ți-a plăcut să mergi pe zăpadă? Ba da, mă mi-era să nu fie apă sub, dar aici la pârâul ăsta, știi de unde. Dar este de groasă. Uite, vezi ce culoare are apa. De la vegetație, că stă așa, practic, e Da, e o baltă. o baltă, da. Și acum, după ce am stat vreo
oră jumate, două, nu știu. Mergem înapoi la drum și o luăm la vas. Ce face? Se bagă cu capul? Hai, e cam răcoare. Asta e caldă când bate vântul. E răcoare la 2700 de metri. Hai, bagă mare. Încă mai urcă oamenii. Așa în liniște. Nu se aude nimic. Acum da. Nici vântul nu bate. Am băut ceva de o luăm așa pe 7 cărări. Da, e așa cobor și așa și urc. În zigzag. Adică în serpentine. Ca să nu forțez mușchii și genunchii. Uite câte lume urcă. Hello. Hello. Uite acum cred că se vede ușba. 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 Sunt mulți care își pun cortul și ai locuri faine de cort. Doar că ai problema cu apa. Adică, în afară de izvorul ăla mai jos de unde am luat noi apă, n-am văzut altul. Acum mai sunt așa pe anumite, că și acolo văd că era un lac din asta care e așa colmatat, deci mai sunt așa mici pâraie și nu, dacă nu e Poate își topesc zăpadă? Pe unii da, care erau mai sus, că aveau zăpadă lângă. Ce fain se vede. Acolo, sunt pârtile de schi. Cred că mult timp lumea astea veneau doar pentru schi, nu veneau și pentru trekking. Probabil că...
Ne-am tot oprit, ne-am pozat. Da, dacă găsești locuri faine, nu e cum să nu te oprești. Uite acolo. Acolo jos intrarea în pădure. Acolo. Deci acolo e așa drumul și acolo jos. Mai Avem jumătate de kilometru până a intra în pădure și încă vreo 2 km sau 3 cât o fi. Dar uite ce fain să văd munții. Ce fain așa verde. Opa! Așa e când te concentrezi la cameră. Gata, am terminat cu drumul forestier, acum intrăm în poteca de pădure. Tot coborând. Ești simpatică. Se vede bestia, mai avem puțin. Da, avem puțin să ajungem, cam un sfert de oră. A fost o zi superbă. Vreme foarte faină, nici cald, nici frig. N-a plouat deloc. Da, am văzut cam toate crestele din jur. Am avut și nori și soare. Lacurile, da, nu erau ele. Da. Dar Trebuie venit în august sau nu știu. Ca august, să nu septembrie. fie, și să fie și mai, să fie apa mai mare, pentru că ele da, se alimentează din zăpadă și atunci abia prin august cred că sunt cam pozele alea pe care le vedem peste tot. traseul nu este foarte lejer, adică se urcă destul de mult, cam 4 ore de urcare destul de abruptă. Deși pe net scrie că e foarte scurt și că ajungi ușor și așa mai departe, da, e. Adică nu e foarte lung, dar tot ai nevoie de, nu știu cât să zic, 4 ore la urcat. Minim. Păi ne-am făcut 4 ore fără să facem pauză. O singură pauză lungă am făcut la urcare acolo la... Da, deci dacă... Vreo 4 la urcat și vreo 3 la coborât, pentru că și la coborât e solicitant. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final și că ați fost alături de noi în această zi minunată în Munții Caucaz. Și ne vedem în următoarele videouri. Astăzi e ultima seară în Zvaneti, mâine pornim spre Tbilisi. Capitala Georgiei. Capitala Georgiei, da. Deci ne vedem în capitală.